de ninsori și viscol, acum ne dă de furcă ploaia înghețată. Un fenomen extrem de rar care a afectat deja mare parte din țară. În capitală, dar și în alte orașe, strop mărunți de ploaie au transformat șoselele, mașinile, firele electrice sau pomii în sticlă. Pentru șoferii mai grăbiți, broderia de gheață de pe mașini nu a fost un peisaj tocmai plăcut. Înarmați cu raclete, aceștia pierd cel puțin 20 de minute până înlătură stratul de gheață și asta doar după ce au încălzit mașina înainte alte minute bune. Misiune grea așadar în această dimineață pentru cei care au pornit la drum. Orice șofer a avut nevoie de minute bune pentru a-și dezgheța mașina devenită un sloi de gheață. Cea care le-a dat de furcă șoferilor a fost temuta ploaie înghețată. Fenomenul apare de obicei atunci când un front atmosferic de aer cald se suprapune peste unul rece aflat sub temperatura de îngheț. Ploaia înghețată se formează atunci când picăturile întâlnesc o suprafață rece și îngheață instantaneu, fie că e vorba de metal sau de asfalt. Concluzia, suprafața respectivă o să alunece foarte tare. În plus, fenomenul freezing rain nu iartă nimic. Mașini, copaci, chiar și cablurile de înaltă tensiune sunt cucerite instantaneu de gheață. Nu este acel freezing rain tipic, mai degrabă poleiul, așa cum îl cunoaștem noi și termenul pe care îl folosim mai frecvent. Deja acum acest fenomen s-a produs în sudul Banatului, sudul Olteniei, sud-vestul Munteniei, pe areale ceva mai extinse însă în această noapte, când pe lângă aceste regiuni așteptăm ca și în Transilvania, Moldova, poate chiar și în Crișana și în Dobrogea, precipitațiile sub formă de ploaie, lapoviță și ninsoare să determine din nou, să favorizeze formarea acestui fenomen, de data aceasta cu caracter local, în special luni dimineață, când așteptăm din nou să fie ger pe spații destul de extinse, cu cele mai scăzute temperaturi în nord și în centru, din nou spre minus 20 în zonele de presionare, precipitații de toate felurile. Tendința este să predomine ploile, în special pe parcursul săptămânii viitoare, când sperăm într-un interval mai lung în care temperaturile să se mențină apropiate de ce ar trebui să fie în prima decadă a lunii martie. Și cei care o iau la pas întâmpină probleme. În 1998, ploaia înghețată, ce a căzut pe tot teritoriul țării, s-a soldat cu 600 de evenimente rutiere, 33 de accidente grave și 20 de morți. 29 de trenuri au fost